Ana și Marius Bolda. De-a lungul anilor, din echipa revistei Memoria au plecat pe rând o parte din cei care au creat-o și au asigurat supraviețuirea. În 1998, Banu Rădulescu, în 2010, Ion Dresca, în 2014, Ghede Revencu și, cum spuneam, în urmă cu 6 luni, doamna Micaela Ghisescu li s-a alăturat. Din respect pentru efortul deosebit pe care l-a depus, am considerat că se cuvine ca în acest număr să îi dedicăm o secțiune In Memoriam. Pentru asta am invitat să contribuie în special personalități ale vieții culturale care au cunoscut-o și au colaborat cu ea. Am fost plăcut surprinși de numărul mare de răspunsuri și mai ales de profunzimea și căldura mesajelor primite. Le mulțumim și pe această cale celor care au simțit la fel ca noi că pot, chiar și prin câteva cuvinte, să ne ajute să realizăm un portret al doamnei Micaela Ghisescu. Un portret incomplet, desigur, pentru că, așa cum veți vedea și din numărul revistei, doamna Ghisescu a fost o personalitate a cărei strălucire a fost umbrită în mod voit și autoimpus, aș spune, de modestie și decență, calități tot mai rar întâlnite în spațiul public. Am ales să o invităm și îi mulțumim că a acceptat pe doamna Irina Margareta Nistor să spună câteva cuvinte și la acest eveniment din două considerente întrepătrunse, pentru că este unul dintre contributorii la această secțiune In Memoria și pentru că a cunoscut-o foarte bine pe doamna Micaela Ghisescu. Doamna Nistor, vă rog.